Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată vă invit la 3 citiri de tarot. O să vă rog să alegeți intuitiv. Puteți să alegeți un număr pentru voi, un număr pentru o altă persoană, un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră. Fix cum simțiți, așa faceți. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra galbenă, numărul 3, piatra roz. Și acestea fiind spuse, vă invit la numărul sau la numerele alese de voi. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra verde. Haideți să vedem pentru voi ce mesaje avem. Primul mesaj aici este faptul că în unele cazuri se pare că ori v-a venit o idee bună care a schimbat destul de mult lumea în jurul vostru. Văd o decizie de final. Este ca și cum ați decis să vă schimbați viața, ați decis să reînviați la viață, ați decis să fiți mult mai autentici. În unele cazuri văd că aveți în minte un proiect, poate chiar unii vreți să schimbați ceva ce ține de locul vostru de muncă și acolo văd foarte multă împlinire, văd o sumă de bani care vă poate intra. În unele cazuri putem discuta și despre o avansare la locul de muncă. În alte cazuri, dacă sunteți într-o relație, văd că ați decis să vă petreceți viața alături de această persoană. În alte cazuri, să știți că urmează să aveți o astfel de discuție cu partenerul dumneavoastră. Iar pentru cei care sunteți singuri, văd aici că voi trebuie să atingeți o anumită maturitate din punct de vedere material. Atunci când vine vorba de raportarea voastră la planul acesta fizic, probabil discutăm despre o maturizare în ideea aceasta de a avea mai multă grijă de voi, de a vă iubi, de a vă mulțumi. Parcă trebuie să atingeți o anumită independență financiară, ca mai apoi lucrurile să se rezolve. Oricum ar fi, văd o sumă de bani care vă intră. Unii văd că sunteți persoane foarte stabile din punct de vedere material, sunteți persoane care știți foarte bine să captați atenția celor din jur. Văd niște studii înalte pe care le puteți face în următoarea perioadă, iar dacă aveți un examen, acesta poate fi trecut cu brio. În egală măsură, văd aici o răsturnare de situație pentru voi. În unele cazuri discutăm despre o împăcare care poate avea loc, o revedere. Văd aici foarte intens faptul că unii dintre voi ați reușit sau veți reuși să vă împăcați cu cineva, veți reuși să găsiți o soluție foarte, foarte pașnică. Dacă aveți o problemă medicală, aceasta văd că se ameliorează sau chiar se rezolvă de tot în următoarea perioadă. Văd multă pace în viitorul vostru apropiat, dar simt că cei mai mulți dintre voi deveniți mai autentici, deveniți persoane iubitoare, pacifiste, deveniți persoane care sunteți așa ca un înger păzitor pentru ceilalți. Multe drumuri scurte pe care urmează să le faceți în următoarea perioadă,
Și aici se vede foarte clar faptul că această pace în suflet pe care o veți avea vă poate ajuta să vă croiți drumul în viață, v-ar putea ajuta să ajungeți acolo unde vă doriți. Pentru cei care ați întrebat de cariera voastră, să știți că aici văd o avansare foarte rapidă, mai ales dacă acum lucrați undeva practic, da, fizic vorbind, este posibil să avansați la ideea aceasta de a-i conduce pe ceilalți, de a fi lider. Dacă ați întrebat de o relație, aici văd o oficializare în această relație, văd un moment special în care aveți ocazia poate chiar să aveți și un copil, unii dintre voi. Văd un bărbat cu uniformă sau un bărbat care lucrează la stat, cineva care știe foarte bine ce vrea, care își face planuri foarte bine puse la punct și care, dragii mei, aici văd clar că o să vă lumineze viața. Este ca și cum deveniți mai stabili, deveniți mai cunoscuți. O să mai extrag o singură carte pentru voi. Pentru cei care sunteți singuri, să știți că reușiți să vă vindecați de o anumită problemă, iar apoi apare cineva la orizont, în primă instanță posibil ori să fie într-un alt oraș, într-o altă țară sau să fie ceva la distanță, iar apoi văd clar între voi o probabilă căsătorie, logodnă, relație serioasă, văd multe conversații. Aici este posibil o cerere în căsătorie sau o logodnă. În alte cazuri văd că veți fi foarte apreciat, foarte apreciate la locul de muncă și văd că veți reuși să puneți o anumită pasiune în practică. E ca și cum trăiți printr-un vis, trăiți prin propria voastră pasiune. Văd și o alegere foarte importantă pe care o aveți de făcut și care, dragii mei, poate avea legătură chiar cu dragostea voastră. În unele cazuri este ca și cum reușiți să împăcați două persoane sau reușiți să ajutați niște persoane, un cuplu poate. Bun, haideți să vedem zodiile implicate. Avem zodia Săgetător, Gemeni, Taur, Fecioară, Capricorn, Leu, Berbec, Săgetător, Rac, Scorpion, Pești. Dragii mei, aceasta a fost citirea voastră pentru cei de la numărul 1. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și vă mai aștept cu drag la încă un alt număr dacă vreți să mai vizionați sau la o altă citire. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra galbenă. Haideți să vedem pentru voi ce urmează. Ce mesaje are tarotul? Văd că unii dintre voi ați pornit într-o nouă călătorie prin viață. În unele cazuri văd un nou început, o nouă persoană care a apărut în viața voastră, un nou mod prin care ați acționat. Văd că sunteți persoane pure, persoane sincere, iubitoare. Este ca și cum nu prea vă mai pasă de ceea ce este în jurul vostru și vreți să fiți cât se poate de autentici, cât se poate de sinceri. Poate apărea o nouă dragoste sau poate a apărut deja, iar în alte cazuri văd foarte clar că s-a produs o despărțire aici din care voi ați înțeles multe lucruri.
Poate să fie vorba de un copil pentru cei care vă doriți, pentru unii dintre voi. Văd aici o așteptare care ia sfârșit, tocmai datorită atitudinii voastre. Și văd o alegere importantă. Alții e ca și cum vreți să mergeți mai departe, să vă urmați pasiunea. Sunteți dispuși să acționați într-un mod diferit, sunteți dispuși să nu vă mai intereseze pur și simplu ceea ce spun ceilalți. Vă văd puțin obosiți, dar vă văd destul de bucuroși și dornici să vă puneți în îndeplinire acest ideal. Văd că alegeți să stați mai singuri, alegeți să stați mai mult probabil cu animalele, unii dintre voi. Unii ori aveți probleme financiare, ori pur și simplu sunteți foarte detașați de bani, sunteți foarte detașați de planul acesta material. Poate uneori uitați să și mâncați, uitați, nici nu vă mai interesează cum vă îmbrăcați sau pur și simplu sunteți foarte, foarte detașați din acest punct de vedere. Este mult de muncă, să știți, pe acest drum pe care voi ați pornit, orică e vorba de o relație, orică e vorba de un loc de muncă. Alții pur și simplu vreți să înaintați în viață exact așa cum simțiți, fără să vă mai pese de lucrurile pe care le aveți în jur. Hai să vedem, dragii mei. Văd aici că dacă aveți concurență la locul de muncă sau dacă e vorba de o concurență într-o relație, văd că voi vă veți clasa pe locul întâi, deci vă văd învingători pe cei mai mulți dintre voi. Este ca și cum vă ridicați dintr-o mulțime de oameni și străluciți. Pur și simplu sunteți diferiți față de grupul din care voi faceți parte. Dacă este vorba de o relație, aici văd clar un triumf, văd clar o victorie pentru voi. Poate chiar sunteți pregătiți să luptați împreună cu cineva pentru destinul vostru, pentru ceea ce vă doriți. O să urmeze o perioadă în care veți avea mai mult de luptă, dar, repet, este în destinul vostru și văd că aveți toate elementele necesare. Aveți deja experiența, alții dintre voi. Să vedem mai departe. Mai departe aici văd un moment în care se poate stabiliza foarte mult poziția voastră, deci prin această luptă puteți să stabilizați poziția în care vă aflați. Orică e vorba de o relație, orică e vorba de locul de muncă, dar ideea este că ceea ce stabilizați voi nu vă poate lua nimeni decât din punct de vedere spiritual, adică doar dacă unul dintre voi, să spun, nu mai este, dacă e vorba de o relație, dacă e vorba de zona profesională, cât trăiți, atât aveți acest statut și ceea ce dobândiți. În unele cazuri, văd aici în viitorul vostru o perioadă în care sunteți mai singuri, dar nu din supărare. Este ca și cum vreți să analizați lucrurile mai profund, vreți să înțelegeți viața mult mai bine. Posibil unii să primiți în casă o persoană, poate mai în vârstă, mai înțeleaptă, o persoană care este foarte atentă la detalii și care trece așa neobservată pe stradă sau este o persoană mai diferită decât ceilalți. Dacă e vorba de o căsătorie, de o nuntă, da, văd aici, ați putea avea așa ceva, nu acum, mai durează, în schimb e ceva restrâns, e ceva retras. O sumă de bani sau o stabilitate materială pe care o puteți avea pentru mult timp. În unele cazuri îmi vine să vă transmit faptul că ori trebuie să ieșiți la pensie, ori ați ieșit, ori e ca și cum aveți aici niște bani, dar pe un termen mai lung, deci nu este ceva de azi pe mâine.
Văd o moștenire pe care o puteți primi din partea unei persoane care este foarte pozitivă, foarte plină de viață, este o persoană care a construit multe la viața sa, o persoană care vă poate oferi diferite lucruri. Aici iarăși văd o supărare pe zona medicală sau o supărare care vine de la o persoană mai sensibilă, dar oricum ar fi, este ceva cronic, adică este ceva ce durează și care se rezolvă. Văd aici că la un moment dat veți afla niște secrete de familie care țin de un bărbat și parcă aceste vorbe le auziți, dar le dați la spate, adică le vărsați, nu vă interesează. O relație care se oficializează în alte cazuri, dar ia uitați, totuși văd aici ceva foarte stabil și foarte serios, ceva ce poate să dureze mai mult timp. Bun, dragii mei, aici dacă vreți să faceți o afacere în viitor, mare atenție, da? Luați lucrurile încet, sigur. Încercați să nu uitați de unde ați plecat și încercați să nu uitați ceea ce v-ați dorit la început de la persoana de lângă voi, de la proiectul în care v-ați implicat. Haideți să vedem zodiile implicate. În primul rând avem zodii de foc foarte puternic aici, Leu, Săgetător, Berbec, și avem și zodii de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Și cam atât momentan. Dragii mei, aceasta a fost citirea pentru cei de la numărul 2. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să dați acest videoclip unui prieten și vă mai aștept cu drag la încă un număr dacă vreți să mai vizionați. Bine ați revenit, dragii mei, cei care ați ales piatra roz, nu știu de ce am vrut să spun verde. Poate e bine să ascultați și de la piatra verde, că poate aveți acolo un mesaj important pentru voi, poate e ceva ce completează ceea ce vă voi spune aici. Haideți să vedem, dragii mei, ce mesaje are tarotul pentru voi. Wow! Văd aici că în urma unei suferințe foarte mari v-ați bandajat inima, ați încercat să vă vindecați, în unele cazuri văd că ați pierdut pe cineva drag sau ați pierdut ceva drag vouă, ați pierdut un loc de muncă, niște bani, o casă, poate a fost o despărțire, iarăși văd aici, și cei mai mulți sunteți pregătiți de un nou început. Un nou început plin de iubire, un nou început în care vreți să vă simțiți liberi, vreți să mergeți în alte tărâmuri, vă doriți mult să zburați, vă doriți mult să vă eliberați aici și văd niște planuri pe care vi le faceți pentru un termen mai scurt, ca să spun așa. Parcă unii vreți să stați puțin singuri, vreți să analizați lucrurile. În unele cazuri văd un drum scurt pe care îl faceți în natură, posibil, împreună cu o persoană foarte dragă vouă. Este o persoană care vă ghidează calea, care vă orientează, care vă ajută să ajungeți acolo unde vă doriți.
Parcă este o persoană care are niște probleme și care trebuie ajutată. De asemenea, se vede clar aici că unii este posibil să vă apropiați mult mai mult de zona spirituală decât vă imaginați voi. Vă văd supărați puțin aici sau, în alte cazuri, este ca și cum vă schimbați foarte mult ideea aceasta de religie, principii de viață, vă schimbați foarte mult ideea aceasta de relații, da? Văd un blocaj într-o căsătorie, într-o relație, un sacrificiu, nu știu. Posibil ca această persoană să aibă probleme pe zona aceasta de dragoste. Ori este singură și nu-și găsește pe cineva, ori este o persoană care are o problemă într-o căsnicie, iarăși mai văd aici. Posibil și acest aspect. Să vedem mai departe. Văd niște planuri aici pe care vi le faceți și ceva ce studiați voi, niște strategii pe care vi le faceți. În alte cazuri, parcă în fața voastră două persoane se luptă pentru inima dumneavoastră sau se luptă pentru a vă dovedi forța. Poate sunteți indeciși între două persoane, iar în alte cazuri, fiți foarte atenți în următoarea perioadă ce anume gândiți, pentru că se poate materializa mult mai rapid față de cum vă imaginați voi. Ce mai văd aici este faptul că parcă cineva este gelos, cineva, nu știu, parcă vrea să-și urmărească aici interesul, parcă a venit, a spus un cuvânt, a aprins focul, a provocat agitație și acum vrea să plece, acum vrea să-și urmeze scopul. Însă, dragii mei, văd o persoană care vă luminează, care vă ghidează, cineva pe care voi îl respectați foarte mult. În alte cazuri, parcă cineva vine și încearcă să vă corupă, încearcă să vă facă să gândiți într-un anumit mod, să vă impună o anumită situație. Parcă sunteți pur și simplu provocați aici, dar uitați că roata destinului vă spune că e un moment în care se cere să vă odihniți, să vă calculați foarte bine vorbele și să înțelegeți că în următoarea perioadă chiar și vorbele voastre, modul în care acționați, pot conta mult mai mult decât vă imaginați. Cred că unii aveți o viață puțin ciudată, da? Dar trauma, suferința prin care voi ați trecut la un moment dat în viață sau de acum încolo, să știți că are un rost și anume vă învață să fiți mai înțelepți voi, tocmai pentru a-i ajuta pe ceilalți. Tocmai pentru a-i ghida pe ceilalți în multe cazuri. Și asta mi se pare foarte, foarte interesant aici. Voi aveți un rol foarte important în viața cuiva. Dacă este vorba de o proaspătă căsătorie, aici la un moment dat se poate băga un bărbat, dar sau pot interveni niște probleme care țin de o instituție publică, de niște acte. Dar în mod special văd o posibilă problemă care ține de un rival, da? Este o persoană care este foarte, foarte șireată. Parcă întâlniți această persoană într-un anumit cerc de prieteni, mai izolat, mai restrâns, pe care voi îl frecventați și acolo e posibil să
vă ofere acest rege de spade o altă perspectivă asupra vieții. Nu vă vrea răul, ci pur și simplu vă oferă niște informații prețioase pe care e bine să le înțelegeți și să le acceptați, tocmai pentru a vă spori situația sau capacitatea voastră. Dragii mei, haideți să vedem și zodiile implicate. Avem Taur, Fecioară, Gemeni, Balanță, Vărsător și Berbec, Leu, Săgetător. Mai văd și zodia Scorpion, printre altele. Și Leu. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru voi, cei de la numărul 3. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată și să ne revedem cu bine și la alte citiri. Nu uitați să apăsați butonul de like și de asemenea nu uitați să dați acest videoclip unei persoane dragi vouă. Dragilor, acestea au fost toate 3 citirile. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau de o seară binecuvântată. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă v-a plăcut citirea, să vă abonați canalului, să apăsați clopoțelul pentru a fi la curent de fiecare dată când apare o nouă citire și de asemenea, dragii mei, vă invit să dați acest videoclip mai departe, să-l dați unui prieten, să-l distribuiți pe un site de socializare sau să recomandați canalul unei persoane dacă vreți să mulțumiți. Vă iubesc, vă îmbrățișez și vă transmit multe gânduri bune, să aveți o zi sau o seară binecuvântată!